Este cazul unei familii din Brașov. Au un copil care la 3 ani și jumătate a fost diagnosticat cu leucemie. Acum 2 ani de zile era internat la Cluj, era conectat la toate aparatele și la un moment dat, din senin, încep să moară fiecare organ intern, pe rând, unul după altul, ultimul rămânând inima. Tatăl, disperat, a luat un denunț de la Sfinții de la Iași și a început să-l mirească peste tot unde a crezut el de cuvințe că i-ar folosi. Și când s-a retras, în văzul tuturor medicilor, au început să revină la viață fiecare organ intern. A fost un șoc total pentru toți medicii. Deci, practic, copilul a înviat din morți. O bucățică de vertebră din osuarul aiudului a ajuns și la părintele Iustin Pârvu, starețul mănăstirii Petru Vodă, un mare duhovnic și, la rândul său, fost deținut politic. Mirosiți așa, se vedeți? Cum miroase. Se spune că nu e adevărat, măi, că mucenice și nu au fost chiar așa, măi. Păi nu chiar, dar uite, Iași, și vezi. De altfel, zeci de biserici